să ne oprim puțin din a sărbători și de a ne gândi puțin la cum ne văd ceilalți, la ce ar putea avea de oferit Chișinăul lumii întregi, la cum este privit Chișinăul din afara Republicii Moldova. Deci, într-un cuvânt sau în mai multe cuvinte, să vorbim și despre brandul Chișinăului sau cum ar putea sau cum ar trebui să fie acest brand al capitalei Republicii Moldova. Un subiect despre care vă mărturisesc că nu am găsit foarte multe informații, dar ne-am gândit că doamna Ludmila Andronic, următoarea noastră invitată, ar putea să ne explice mai multe. Doamna Ludmila Andronic este specialistă PR și comunicare și mulțumim tare mult că a acceptat invitația noastră. Bine ați venit, doamna Andronic! Bună ziua, bine v-am găsit, am venit cu drag, pentru că astăzi e hramul orașului Chișinău și chiar mi-a părut foarte interesantă o discuție în acest sens. Doamna Andronic, am putea să începem cu o definiție? Ce ar însemna, ce este brandingul național? Am putea să începem de aici, poate. Și ce ar însemna un brand al unui oraș? Ok, brandingul sau brandul de țară este exact ceea ce vrei tu să comunici lumii despre tine într-un mod în care, peste un număr anumit de ani, oamenii chiar să creadă despre tine și să vină eventual să-ți viziteze țara pentru că așa cred ei despre tine, dar și mai important este ceea ce rămâne în oamenii de aici, ce cred ei despre țara lor. Este o formulă verbală cu alte caracteristici care se mai adaugă, emotive, cu evenimente, cu comunicări dedicate, care într-un final dau acest rezultat. Iar un branding de oraș, la rândul lui, este exact același lucru, doar că pliat pe un oraș. Și atenție, capitala unei țări nu poate să aibă o strategie de branding diferită de țara a cărei capitală este, pentru că ar fi foarte straniu să ne închipuim la un moment dat că transformăm Chișinău într-o oază de frumusețe imaginară, iar țara rămâne undeva percepută ca o țară în care este periculos să trăiești sau eventual nu este interesant să vii să o vizitezi sau și mai trist la ora actuală este o țară în care este imposibil să trăiești, lucru pe care noi din păcate l-am inoculat practic majorității cetățenilor acestei țări. Pentru că dacă ne uităm la statistici, avem foarte mulți oameni plecați peste hotare. Și în ultimii ani, în momentul în care întrebi oamenii dacă pleacă de sărăcie, majoritatea răspund că nu pleacă de sărăcie. Pleacă pentru că nu văd un sens în a trăi aici. Iar sensul este o chestie care, dacă vreți, se apropie de istoria asta de branding. Adică o țară trebuie să le explice până la urmă cetățenilor săi care este acel viitor spre care merge. Și nu doar declarativ. Deci, dacă întrebați oamenii încotro merge țara, și eu nu vorbesc aici de aspecte geopolitice, astea sunt lucruri total diferite, da? Dar cum își văd ei viitorul în 5, în 10 ani? Cum va fi această țară? Din păcate, răspunsul rămâne deocamdată undeva foarte adânc. Să știți, doamna Andronic, nu m-am gândit la acest lucru, dar ați menționat că brandul de țară presupune și viziunea pe care o au cetățenii despre ei înșiși și despre țara în care locuiesc. În capul meu se lega brandul de țară, e neapărat modul în care te văd străinii, dar nu modul în care tu te vezi pe tine. În primul rând, un brand, fie el comercial, fie unul de țară, fie unul politic, este ceea ce cred oamenii de aici despre sine însăși, despre țara lor, despre orașul lor. Și apoi, iată, ei sunt cei mai mari multiplicatori de imagine. Ei vor fi cei care vor spune, eu sunt din Chișinău, iar Chișinăul nostru este orașul, nu știu, cel mai verde, cel mai tehnologizat, cel mai distractiv, cel mai plin de artă. Depinde ce vrem să alegem, să scoatem în evidență. Așa. Și nu le putem scoate pe toate odată. Să vorbim puțin și la acest capitol, doamna Andronic. Dar de unde începem în primul rând și cine se ocupă? Cine face brandul unui oraș? Brandul unui oraș, ca și brandul oricărui produs, este o chestie care trebuie să o facă profesioniștii, adică sunt agenții specializate, da, costisitoare, este o investiție, dar brandul de țară în foarte multe cazuri a fost construit de mari companii internaționale
împreună cu colegii lor din țară. Pentru că colegii din țară cunosc anumite aspecte ce țin de interior, iar colegii din exterior sunt un pic mai curajoși și văd lucrurile ceea ce se numește în limbaj profesionist de la înălțimea unui helicopter, da? De sus. Deci sunt lucruri pe care noi nu le recunoaștem, pe care noi nu vrem să le recunoaștem și le considerăm mărunte și le plac străinilor și poate că ar trebui cultivate moldovenilor. Și, din potrivă, sunt lucruri pe care, la care noi moldovenii ținem foarte mult, noi chișinăuenii ținem foarte mult, dar nu știm cum să le exprimăm, nu știm cum să le scoatem în afară, astfel încât să devină ușor de înțeles și să devină atractive pentru oamenii din străinătate care vin să ne viziteze. Deci, cumva trebuie să aducă, brandul trebuie să aibă și o componentă oarecum profitabilă? Trebuie să... Profitul vine pe urmă. Din numărul de oameni care lucrează în această țară sau în acest oraș. Din numărul de oameni care își plătesc impozitele pentru că ei simt responsabilitatea pentru țara lor. Din numărul de oameni care vizitează orașul sau țara. Din numărul de oameni care reinvestesc profitul lor în țară sau în oraș. Și din numărul de oameni fericiți, pentru că în toată lumea deja acest index al fericirii este măsurat. Noi nu suntem printre lideri. Nu. Nu. Chiar săptămâna aceasta, cred că, da, săptămâna aceasta am discutat, am abordat acest subiect. În continuare, Suedia e în topul, nu, Finlanda e în topul țărilor în care oamenii se declară cei mai fericiți. Domnul Andronic, cam... Eu vă pun așa, vă adresez întrebări mai mult practice. Societatea civilă, cetățenii, ar trebui să aibă dreptul să se implice în crearea acestui brand de țară cu idei concrete? Iar putea să fie invitat să vină cu idei. Decizia, până la urmă, trebuie să aparțină profesioniștilor. Eu respect foarte mult și societatea civilă și fiecare cetățean în parte. Dar atunci când schimbăm motorul la o mașină, atunci când construim o casă, atunci când schimbăm o tehnologie, totuși ne bazăm pe ceea ce spun profesioniștii. Adică, virgulă, contribuția societății civile și a societății în general poate fi una constructivă, poate fi și una destructivă, pentru că noi avem un fenomen pe care eu cu drag îl numesc, nu știu cum, danașă. Adică orice se face este criticată în primul rând și atunci când întrebi omul, ok, dacă nu-ți place asta, cum ar trebui să arate? Zici, nu știu cum, dar nu așa. Deci să dăm la o parte acest nu știu cum, dar nașu și să fim mai constructivi și critica să fie una constructivă. Deci, dar în mod normal acesta este un proces care are loc în... agenții și consultarea oamenilor și personalităților relevante. Da? Uitați-vă la brandul de țară, el a început să se dezvolte destul de bine, este promovat destul de bine pentru că are componentele necesare. Da? Are componenta grafică. Atunci când mergi la o expoziție sau mergi în străinătate, în momentul în care vezi componenta grafică acestui brand, imediat, asta e Moldova. Da? Are componenta aplicată a graficii, adică noi deja am învățat să facem materiale informaționale cu el, suveniruri și așa mai departe. În același timp, noi încă nu avem un mesaj foarte clar la nivel de țară primitoare de investiții. Noi am investit în brandul turistic de țară, iar noi avem nevoie ca acesta să fie extins totuși pe partea economică și investițională. Și mai mult ca atât, noi avem nevoie să investim foarte curând în brandul de țară candidat pentru accedere în Uniunea Europeană, pentru că și acolo este o bătălie de imagine. Trebuie să știi să-ți faci imagine în toate instituțiile europene, să știi să vii cu același mesaj, să știi să vii să-l susții prin acțiuni concrete la nivel de țară și în exterior. Dacă nu vom face lucrul acesta, s-ar putea să pierdem încă o dată trenul și atunci iarăși ne punem în rând. Dumneavoastră, pe ce ați miza?
dacă ați trebui, iată, doar dumneavoastră să creați brandul Chișinăului, pe ce domeniu? Ok, este o opinie personală, da? Și revenind la Chișinău, eu am să spun un lucru care mulți vor fi de acord, mulți nu vor fi de acord, dar realitatea este următoarea. Noi nu putem să pretindem că avem un oraș cu o istorie bogată. Dacă stăm să ne uităm la orașele europene, pentru că noi suntem în Europa, în comparație cu ele, noi suntem o capitală care este foarte tânără, care nu are arhitectură memorabilă. Avem, într-adevăr, câteva clădiri care sunt mai mult sau mai puțin de recunoscut, da? Noi nu avem acele mănăstiri și biserici istorice despre care tot încercăm să comunicăm, dar ele de fapt nu există. Ele au fost toate renovate într-un mod, hai să zicem, necanonic. Așa că partea de istorie eu aș lăsa-o la o parte. Aș aminti-o din când în când. Eu aș construi un brand despre viitor. Despre viitor, transformând acest oraș într-un oraș al posibilităților economice, tehnologice, artistice, liberalizând un pic accesul pe piață pentru mai multe industrii, la început va părea că facem binefacere la adresa business-ului. Nu este tocmai așa. Beneficiile vor veni pe urmă. Deci noi trebuie să depunem eforturi foarte mari pentru a întineri țara în general și orașul. Încă Chișinăul este un pic mai tânăr decât țara în general. Deci noi trebuie să încercăm să construim un brand care în 20-30 de ani să ne transforme într-o țară și într-un oraș în care să trăiască tinerii. Să vină, să-și deschidă aici afaceri, să nu aibă frică să vină cu proiecte extraordinare. Noi am început-o binișor în domeniul IT. Haideți să facem din asta un viitor pentru Chișinău și un brand de Chișinău, da? Dar pentru asta Chișinău trebuie să vină să susțină și să etaleze ceea ce facem noi în domeniul IT. Adică de la aeroport și până ultima mahala din Chișinău, eu trebuie să am lucruri mărunte, dar care să-mi vorbească despre înaltele tehnologii din acest oraș. Dacă am aruncat cumva semințele, ceea ce rămâne încă o problemă în Chișinău, pe jos, atunci cea mai aproape urnă de gunoi să vadă lucrul ăsta și să mă atenționeze frumos, să spună: vai, nu ai țintit bine, da? Pentru că are un chip acolo care citește această informație și mă vede, da? Dacă eu am intrat în transportul public, atunci eu trebuie să știu că în momentul în care am trecut doar pe lângă scanner, banii mei au fost scoși sau am fost verificat că am un abonament. Asta e pe zona IT. A doua zonă care noi o mai avem încă destul de bine menținută este zona de arte. Totuși, noi avem o academie de arte care, de rău de bine, anual, este absolvită de studenți foarte și foarte talentați. Și deocamdată școala de arte din Republica Moldova este una foarte bine cotată. Din fericire, au existat niște investiții substanțiale în acest sens, pentru că există centru Artcore, pentru că există centru de media de la universitate care a fost acum deschis. Noi am putea deveni cu puțin curaj și un pic de îndrăzneală un centru în care să vină tinerii din întreaga Europa ca să studieze artă și new arts, da? De ce nu? Putem transforma acest cluster. Și atunci noi putem transforma capitala într-o emblemă a culturii, care să ne aducă și bani. Suedia, care este printre cele mai fericite și cele mai bogate țări, are un procent din produsul intern brut considerabil, de 10 de unități, care vine din artă. Pentru că ei au creat condițiile ca muzicienii din întreaga lume să vină și să-și prelucreze acolo piesele. Asta pentru că ei au știut cum să exploateze brandul ABBA. Uh-huh. Foarte simplu.
Deci așa și aici. Noi avem brandul Valentina Nafurniță. Păi noi putem transforma această Academie de Artă într-un generator de cântărețe de operă. Noi avem branduri în pictură care sunt cunoscute în afară, mai puțin în Republica Moldova, pentru că, din păcate, noi nu prea suntem consumatori de artă. Noi avem festivalul Invită Maria Bieșu, care ar putea fi transformat în ceva mult mai mult. Deci, iată, mie mi se pare că tehnologiile digitale și artele transformate într-un format de viitor, unul care să fie pe înțelesul generațiilor viitoare, ar putea deveni un brand al Chișinăului. Pentru că noi trebuie să construim un brand al Chișinăului, nu pentru mine și, din păcate, deja nici nu pentru dumneavoastră. Noi trebuie să construim un brand al Chișinăului pe care să-l înțeleagă cei care astăzi au câte 5, 7, maximum 10 ani. Pentru că ei vor fi cei care vor trăi în acel viitor pe care îl promite un brand. Brandul este o promisiune. El nu este o constatare a ceea ce există. Uh-huh. El este o promisiune. Trebuie să ne luăm notițe. Pur și simplu trebuie să ne luăm notițe din ceea ce ați spus, doamna Andronic. Eu voiam să vă mai întreb despre, nu știu, ați putea să ne mai oferiți câteva exemple concrete, orașe din Europa, care sunt aproape de noi, unde e ușor să ajungem și care, iată, au reușit să-și construiască un brand de oraș veritabil. Eu nu se merg foarte departe. Eu am fost student la Iași, la sfârșitul secolului trecut. La acel moment, Iașiul era un fel de Bălț, uh-huh, în varianta actuală, adică un oraș provincial, cu o componentă istorică incontestabilă, pentru că Iașul a avut întotdeauna această componentă, dar un pic de lăsată, un oraș în care nu era deloc confortabil să locuiești, un oraș pe care toată lumea îl privea undeva de sus. Iașul a avut curajul să se transforme și să-și dorească să devină un oraș foarte confortabil, modern, bazându-se pe formula lui care există, care exista la acel moment, da? Între istorie și modernitate. Eu am să spun cu toată sinceritatea, eu nu am fost la Iași o perioadă foarte lungă, dar în momentul în care am revenit, eu am fost șocată. Pentru că Iașul gândește altfel. Ei nu se mai văd ca un oraș provincial de la marginea României, ei se văd ca un oraș plenipotențial european. Și asta este important. Sau gândiți-vă la Cluj. Clujul care, de asemenea, ar fi putut să-și facă, să zicem, un brand din faptul că este, nu știu, cel mai neauș oraș din România. Ei au mers pe cu totul alte chestii. IT, festivalurile lor extraordinare. Deci, nu trebuie să faci, cum am zis, nu este obligatoriu să vii și să spui că eu am o istorie foarte bogată. Sau că eu am o arhitectură foarte bogată. Nu. Vino și fă o promisiune pentru 10-20 de ani înainte și pas cu pas realizează-o. Pentru că acum nu mai umești pe nimeni cu lucruri care le poți vedea oriunde. Arhitectura are Barcelona. Muzee are Parisul. Antichitate are Italia și Grecia. Noi nu o să uimim acești turiști și nici pe oamenii noștri nu o să-i uimim cu așa ceva, pentru că ei anual, practic, vizitează aceste locuri. Deci noi putem să-i captăm, să le trezim imaginația doar vorbindu-le despre viitor. Mulțumim foarte mult, doamna Andronic, pentru că ați venit la noi, ați trecut pe la noi, am vrut să zic, ați trecut pe la noi și ne-ați dat așa, eu am auzit multe lucruri interesante și lucruri noi și vă mulțumim tare mult. Și eu vă mulțumesc și cu această ocazie felicitări tuturor chișinăuienilor care de dragul acestui oraș au rămas aici, exact, și trăiesc aici și contribuie la bunăstarea acestui oraș. Mulțumim frumos, felicitări și dumneavoastră!